am ajuns în țara Făgărașului. Biserica din Cârța nu este una fortificată, este unica biserică cisterciană din România. Ora et labora, roagă-te și muncește, era motoul după care se ghidau călugării cistercieni. Aceștia se angajau să respecte cele 3 jurăminte: castitate, ascultare și sărăcie. Aveau obligația de a se alimenta doar din roadele muncilor și de a purta doar haine produse de către ei. Călugări catolici de origine franceză, cistercienii își construiau abația în zone mlăștinoase acoperite de trestie. De aici și denumirea de cistercieni. În traducere, cei de la trestie. Mănăstirea din Cârța a fost fondată la începutul secolului XIII de călugări cistercieni provenind din zona Burgundiei, din Franța. Biserica de aici a îmbinat pentru prima dată stilul romanic cu goticul timpuriu. Pășește în mănăstire printr-un portal în stil gotic, clădit de maestri pietrari după distrugerea mongolă de la 1241. Fereastra polilobată, rozeta tipică construcțiilor cisterciene, e o poartă spre cer. Imaginea acesteia prin care se observă cerul azuriu impresionează și este una dintre cele mai fotografiate atracții de către călători. Curtea mănăstirii păstrează mormintele soldaților germani, căzuți în timpul primului război mondial la Porumbacu. Pentru a fi ocrotite, acestea au fost mutate în incinta mănăstirii în 1928. Deschizi ușile masive din lemn și pășești în biserică. Temperatura din interiorul bisericii te răcorește. Orga barocă ce datează din 1777 îți captează atenția. Altarul în stil baroc îi reprezintă pe Sfântul Petru și Pavel, care străjuiesc cu sfințenie icoana crucificării. O plimbare prin curtea mănăstirii îți dezvăluie ruinele fostei biblioteci, a dormitoarelor și casa parohială. La poalele făgărașilor, pe malul râului Porumbacu, se află un loc fascinant, parcă desprins din basmele lui Petre Ispirescu. Chiar dacă nu ți-e în drum, fă un ocol până în Valea Zânelor. De la Cârța până la Castelul de Lut sunt de parcurs circa 22 de kilometri. Castelul de Lut, Valea Zânelor, este un loc destinat să relaxeze călătorii. Legenda locului spune că tărâmul pe care se află construcția inedită era locuit de făpturi fantastice, de zâne. Castelul de Lut a fost clădit în martie 2014, având ca și concept casa naturală de poveste. Hrănit și relaxat, ești acum pregătit de aventură. Transilvania îți dezvăluie o altă față, cea a drumurilor alpine virajate, a cascadelor cu ape cristaline de munte care curg șuvoaie pe pereții înalți și stâncoși și a peisajelor care îți taie răsuflarea. Începi aventura spre Transfăgărășan, una dintre cele mai spectaculoase căi montane din lume. Drumul șerpuiește până la cele mai înalte vârfuri ale Carpaților și unește Transilvania cu Valahia, traversând munții Făgăraș. Din cauza altitudinii, șoseaua este deschisă și practicabilă doar circa 3-4 luni pe an. Ziduri de zăpadă pot fi întâlnite pe marginea drumului chiar și în luna iunie. Lung de 90 de kilometri, Transfăgărășan te urcă la 2042 de metri în altitudine și numără peste 5 km de serpentine, peste 80 de viraje, 5 tunele și peste 500 de poduri și podețe. Pentru început, circul pe o porțiune împădurită cu secțiuni de viraje mai largi sau mai strâmte. Din drum, zărești cu coada ochiului o cădere imensă de apă ce curge șuvoaie de pe stânci. Cascada Bâlea e situată în munții Făgărașului între vârful Moldovianu și Negoiu. Aflată la o altitudine de peste 1200 de metri, cu o cădere de circa 60 de metri, Urlătoarea Bâlă este cea mai înaltă cascadă în trepte din România. Călătoria te poartă deasupra liniei arborilor, descoperind un drum cu viraje multiple și curbe ac de păr. Lipsa vegetației îți oferă vizibilitate pe întregul sector de viraje strânse, iar priveliștea te duce cu gândul la o pistă de curse.
Te încadrezi, te înclini, accelerezi. Drumul te provoacă și te răsfață viraj după viraj. Satisfacția e garantată. This is the best road in the world, striga Jeremy Clarkson de la Top Gear în timp ce conducea un bolid pe Transfăgărășan. Și noi nu putem să-l contrazicem. 90 de kilometri de curbe, viraje, ca într-un caruțel care nu se mai termină, te urcă până la 2042 de metri înălțime. Proiectată în cel mai mic detaliu, șoseaua este o panglică de curbe, palpitație și emoție. Tunelul Capra-Bâlea-Lac marchează cota maximă de altitudine a Transfăgărășanului. Traversând cei 887 de metri de tunel luminat, începi coborârea munților Făgăraș pe o secțiune de viraje, tuneluri și zone împădurite. În partea de sud a Transfăgărășanului, drumul te provoacă și îți testează abilitățile de ocolire a gropilor sau de traversare a zonelor cu denivelări. Rulezi pe malul lacului Vidraru. Chiar dacă vegetația abundentă nu îți permite să admiri priveliștea, mireasma naturii te întovărășește. Ajuns la barajul Vidraru, te surprinde culoarea azurie a lacului și tabloul minunat pe care îl pictează natura. Fă un popas la baraj. Urcă treptele spre punctul de belvedere și bucură-te atât de peisajul superb, cât și de garda neobosită a omului de fier. Înaltă de circa 10 metri, statuia reprezintă monumentul electricității de la barajul Vidraru, amintind de unul dintre cele mai grandioase proiecte hidroenergetice din blocul comunist. Omul de fier sau Iron Man, așa cum este denumit de turiști, îl reprezintă de fapt pe Prometeu, eroul mitic ce a furat focul din fierăria lui Hephaistos. La circa 4 km de baraj, cam 7 minute de mers pe motor, ajungi la baza cetății Poienari. Cetatea loială conducătorului Vlad Țepeș, cunoscut ca și Dracula, Poienari a fost construită pe un vârf de munte dominând cheile Argeșului. Ruinele cetății Poienari pot fi vizitate după urcarea pe jos a 1480 de trepte. Transfăgărășan a devenit una dintre călătoriile de vis pentru mulți motocicliști din întreaga lume. Traseul este foarte circulat în timpul concediilor de vară, iar combinația vară plus weekend face călătoria aici un chin din cauza aglomerației. Ca să te bucuri din plin de aventură, călătorește în zonă în timpul săptămânii. Aceasta este perioada în care traficul este mai relaxat. Dacă e musai să rulezi pe Transfăgărășan în weekend, fă în așa fel încât să fii la baza drumului dimineața de vreme. Dacă îți începi aventura pe Transfăgărășan în jurul orei 8 dimineață, poți avea surpriza să ai drumul pentru tine chiar și la sfârșit de săptămână. Rulând pe Transfăgărășan, poți avea întâlniri neașteptate cu animale sălbatice. Plăcuțe cu atenție urși sunt expuse la tot pasul. Pare imposibil, dar urșii pot fi întâlniți pe Transfăgărășan căutând hrană prin gunoaie sau așteptând să fie hrăniți de trecători. Chiar dacă pare atractiv și te gândești că un selfie ar atrage multe like-uri pe site-urile de socializare, nu te apropia prea mult, nu hrăni animalele sălbatice și fii precaut. Doi ursuleți drăgălași pot avea oricând în apropiere ursoaica mamă. Amintește-ți că, indiferent cât sunt de simpatici, rămân animale sălbatice, iar locul lor este în sălbăticie. Fă o fotografie de la distanță și continuă-ți călătoria.